A prins știugă! Cea mai mare captură! Păi, cum? Ia uite cât era agățată. Ia să vedem. Ai grijă să nu te bucuri. Uite cât era agățată. Aha. Mai avea un pic și se ducea, uite. Ia uite, mă. Ia să vedem cum o tragi, Știucă. O mâncăm? O mâncăm. Ce dințișori are. Deci asta da. Treabă. Bă, și când am văzut că pleacă bățul. Deci a plecat bățul, tu erai cu ochii. Da, mă. El mi-a tras mie la ăsta la feder, știi? Am văzut, bă, plătică bătrână. Am avut plătică de plătică în câte. Andrei, vezi că dacă deschide gura și ți intră piciorul, te-a lăsat fără șlapi. Asta e motora lui Mitic ăsta, lui Bobby. Al lui Cosmin. Cum adică motorul lui Cosmin? Motora lui Cosmin. Adică ai făcut o motoră ca lui Cosmin? Motora lui Cosmin de răpitor, mi-a lăsat-o mie. Bună montură, uite, vezi? Asta are 5 kg. Faină, mă. E faină. E faină, nu știu dacă are 5 kg, dar e faină. 5 kg, bă, ia uite. E faină. O luăm în mână? O luăm, da, părând. Deci ia să vedeți așa, uite ce dinți are. Uite-te. Dați, îmi dați mie camera. Vezi ce dinți are? Da, dar îmi dați mie camera. Auziți, uitați ce dinți are și ce trebuie. Uite-te la ea. Dați-mi camera! Dai camera! Dai camera! Eu, ce să zic? Facem un trofeu din ea. Îi tăiem capul și facem un trofeu, așa zic. Tati, facem un trofeu? Foarte. Știu că foarte mare. Filmarea.